După un drum întins, fără opriri, pe care îl făcuse pradă unor gânduri tulburi, Slievii era recunoscătoare esențelor tari pe care le adulmeca în aerul răcoros. Brațele ei amorțiseră sub trupurile puiilor, care, obosiți după atâta alergătură și pândă, îi se păreau mai grei decât de obicei. I-ar fi prins bine ca la Amit să fi venit cu ea, băiatul l-ar fi ținut pe Mioja, lăsându-i ei doar pe miari. Dintre pomii groși, legați prin tufe dese, doi nopți ieșeau în întâmpinare, lovindu-și de coaxe butele din lemn. Din partea cuivii, întrebă unul dintre cei doi, oprindu-se în dreptul unor tufe de usigă, blocând astfel cărarea. Slievii sări în fața lui, potrivindu-și puii pe umeri, astfel încât blănurile lor să prindă strălucirea colorată a luminii, iar colții albi să sclipească prin saliva bogată. Sunt Slievii din Grunț. Du-te acasă, Slievii, spuse celălalt bărbat, rămas mai în spate. Nu avem nevoie de și mai multe probleme. Dacă nu vreți altele, ar fi bine să nu-mi spuneți ce să fac. Slievii își miji ochii, privindu-i prin perdeaua argintie a genelor. În pumn, ghearele începură să-i freamute, cerând să fie eliberate din tecile lor strâmte ca brazdele, iar în stomac viermele acela, care se hrănea cu mânie, începuse să se zvârcolească. Simțindu-i încordarea, puii se agățară de haine, ținându-se strâns. Sări fără niciun avertisment, țintind capul celui care crezuse că așezându-se în drum o putea opri. Năsăbuitul. Ea clămpăni din colț, pe lângă urechea lui, gustându-i mirosurile amestecate și urletul de groază, scăzând în intensitate pe măsură ce trupul lui se prăbușea sub ea. Nu se opri să-l adulmece mai departe. Pofta ei de sânge avea altă țintă, alt nume, alt gust. Zvâcni înainte și nu mai întâmpină nicio rezistență. Vântul îi sufla în față, aducându-i dovezi despre ce se întâmpla în cercul de fagi. Zvon de cuie bătute cu ciocanul și hârjii de lemn peste lemn. Un singur zgomot venit din spate, o chemare al cărei nume nu îl recunoștea. Slievi. Sări peste tufe, se răstoboli pe sub trunchiuri căzute și se cățără pe movile. În brațele umflate, puii atârnau greu și se loveau de crengile prea joase care le ieșeau în cale. Se opri cât să-i urce într-unul pitic, ascuzându-i printre frunze. Deja simțea cum distanța dintre ea și glasul care continua să o urmărească se micșora. Se avântă înainte, printre tufele înalte, nerăbdătoare să ajungă la cei 198 de fagi care dăduseră numele locului. Mirosurile și zgomotele deveniră mai puternice, mai stridente, permițându-i să le distingă, să le categorisească și să ajungă la un număr aproximativ. Poate 50 de oameni deopotrivă, și numărul nu mă sperie căci avea în ea destulă foame și destulă furie cât să-i dovedească pe toți. Văzu ulmii, fagii, stejarii, borunii distruși, tăiați, sfârtecați, scobiți, reduși la un singur cuvânt lipsit de scop, lemn, și clopotul pe care toată această risipă inutilă îl aduse în ea, îi întunecă ochii, lăsându-i doar mirosul și auzul după care să se ghideze. Căderea ciocanului scăpa din mână și strigătul sarzului care o văzuse primul, aroma aspră a sperieturii înlocuită de cea a fricii. Tări îndepărtându-se în fugă, unelte și obiecte răsturnându-se, înjurături, apoi alte căderi și alte strigăte pe măsură ce nopții și sarzii deopotrivă o vedeau și înțelegeau ce se întâmpla. Propriul ei strigăt în timp ce izbea orbește cu ghearele, lăsând urme adânci. Nu era timp de potoli foame. Fierul începuse să-i vâjie lângă urechi alături de sudalne izvorâte din neputință. Se întoarse, se aplecă, țărindu-se în izbituri, sări înapoi și mușcă până când simți maxilarele trosnind. Ceva îi se prinse de cap și o trăgea înapoi cu violență, de parcă voia să-i dezlipească pielea de pe craniu. O căpușă uriașă ca lui Faruz, gândul acela care îi era cu desăvârșire străină, o făcu să ezite, clătinându-se pe picioare. Alunecă, împinsă de o lovitură usturătoare, se zvârcoli, simțind sângele amestecându-se cu tufoarea altor răni străine. Se strânse chem, adunându-și umerii împreună cu genunchii. Așteptă prima lovitură, urmărind cu atenție curenții de aer de fil pe care îi stârneau mișcările lor. Termină-o, zboară-i capul. Ea știu că lovitura aceea avea să o atingă prea târziu. Simțea izul de sulf și recunoștea sfârâitul pulberilor. Se aruncă pe o parte, izbindu-se de pământul tare. Pe lângă urechea liberă își miră piatra, îmbibată în pulbere și fiere otrăvită. Cineva aproape de ea ofta dezamăgire. Sări înainte, căutând să rupă cercul pe care îl simțea strângându-se în jurul ei. Își izbi capul încărcat de gânduri de țeasta celui dintâi om pe care pusese ghearele. Auzi osul trosnind, iar asta îi dădu și mai multă încredere. Sângele bolborăsea la fel și pe sub piele și din rănile deschise. Prada avea același zvâcnet atâțător, cealaltă se putea ospăta.